Se găsește imediat după ce treci pe Calea Victoriei, treci de Casa Visescu, Strada General Manu, e o casă fără importanță, este această casă. Lumea trece fără să știe ce este această casă. E o casă care a fost făcută de către Manolache Faca, nu e important, la care în 1840 a fost cumpărat de o persoană cu totul remarcabilă și care vă interesează și pe dumneavoastră, că este prahoveancă de-a noastră, Cleopatra Trubescu. Cleopatra Trubescu era fata lui Costache Ghica, brigadierul, de aici, de la Băicoi. A rămas orfană de copii și a fost crescută de Grigore Ghica Vodă, care a răsfățat-o cam mult. A fost foarte bogată, foarte petrecăreață, făcea petreceri la București, făcea petreceri la Băicoi. Și făcea petrecerile acestea cu unchiul ei, Alexandru Vodă Ghica. Și de aici s-a născut o fetiță, lumea nu știe, Zinca, care a apărut în societatea românească, dar care niciodată nici s-au știut părinții. Această Cleopatra Trubescu era o persoană energică, voluntară. L-a întâlnit pe Serghe Trubescu, care era general în armatele, era să spun sovietice, în armatele rusești de ocupație ale Bucureștiului, dintr-o familie foarte mare, rudă cu Romanovii, erou de război, s-a căsătorit cu el și a fost o căsătorie extraordinară de reușită. Numai că, după 3 luni, bietul Trubescu a murit într-o bătălie la Bucureila și Cleopatra noastră a rămas iarăși singură și mai departe cu Alexandru Ghica, până când Alexandru Ghica a găsit o altă rusă foarte frumoasă și atunci ea s-a supărat, a plecat la Petersburg, a dus o viață extraordinară la Petersburg. Spuneau toți cei care au cunoscut-o, bunicii mei au cunoscut-o foarte bine, că a trăit până în 1880. Și a fost o personalitate dominantă în salonele de la Petersburg. Până la Paris, a revenit la București în casa aceasta și a dat petreceri. Și ceea ce este interesant este că în casa ei a invitat și a fost și Franz Liszt, care a dat concerte în această casă, ceea ce ne dovedește că pe la 1846, când a venit Liszt aici, societatea bucureșteană era destul de evoluată.
trec peste casele celelalte și vă arăt aici un colț. În dreapta este gardul Palatului Cantacuzino, în față este Calea Victoriei, în stânga este Casa Turbescoi și poate e o casă care a dispărut. E o casă care era, mie îmi plăcea în copilăria mea. E o casă tipică a boierimii românești de pe Calea Victoriei, a lui Ion Filipescu Vulpache, băiatul lui Alexandru Vulpe Filipescu, născut într-o legătură neoficială, dar totuși. Această casă a fost dărâmată, în locul ei este un teren viran pe care s-a făcut o clădire care nu este interesantă, a fost dărâmată și aceea și acum se așteaptă ceva. Nu știu ce se așteaptă. După acest teren viran este această casă a lui Lenș Vernescu. E una casele merită să ne oprim asupra ei. Este o casă făcută în secolul XIX-lea, făcută de Filip Lenș. Lenș ăștia, e o poveste și aici, pe care mi-a spus-o socul meu, care era genealogist și care îi cunoștea foarte bine. Din Marsilia a venit un oarecare aventurist, Jean-Baptiste Lenșu, ca meditator la copiii lui Ipsilante. A reușit să facă afacere, a devenit foarte bogat, s-a încurcat cu o țigancă ciumăreasă de la moșiile lui Crisoscoleu, a avut un fiu, Filip, care a devenit foarte bogat, l-a căftănit Grigore al VI-lea Ghica, a devenit mare boier, boier divanit, și a construit această casă în care a făcut chefuri, până când s-a săturat și a vândut-o unui alt personaj interesant al vechiului București. Gună Vernescu, liberal, fondator al Partidului Național Liberal de la Mazar Pașa, care nu numai că a fost om de afaceri, nu numai că a fost om politic, dar și a inaugurat tradiția traseismului de la un partid la celălalt, care durează de atunci. La un moment dat a vândut casa statului și eu am apucat-o ca o stată, ca o casă oficial, unde a fost Ministerul Comerțului, la un moment dat a fost și Ministerul Casa Președinția Consiliului de Ministri. Dincolo de ea, Casa Vernescu e aici, dincolo de ea această casă, înainte de Academie. Lumea trece pe lângă ea și nu se uită, e pe Casa Cristu. Din această casă a aparținut lui Zoe Bagration și după aceea lui Alexandra Bagration. Alexandra Bagration era fata lui Zoe Bagration, măritată cu Bagration, boierii ăștia mari din Caucat, dar era fata lui Ștefan Văcărescu și lui Alexandrina Preșbeanu. Această Alexandrina Bagration are o poveste și casa are această poveste. După ce a fost foarte puțin de vreme măritată cu un băleanu, a trăit ani de zile cu Pavel Kiselev. A fost o pasiune a lui Pavel Kiselev. El a vrut să căsătorească cu ea, dar Pavel Kiselev avea o nevastă la Petersburg, Sofia, care era foarte bolnavă. Și țarul Alexandru al II-lea a spus, nu se cade. Dar a avut copii. Acești copii n-au putut să fie numiți Kiselev. Au numit Preșbeanu, două fete. Una dintre ele s-a măritat cu marele general Ștefan Greceanu și altele cu Odobescu. Deci în această casă a trăit și Odobescu. Deci Odobescu era ginele lui Kiselev, ceea ce nu se știe. Ia câte ce de lucruri s-au dat la... Aici e o fotografie interesantă. În dreapta este gardul Academiei și vedeți o casă. Casa aceea a fost a lui Belu. Același care a fost proprietar aici. E o casă în care a existat editura Academiei până în 77, când la cutremur a căzut. În fund de tot vedeți Casa Romaniță. Pe stânga e un institut Motreanu care nu mai există, iar în prim plan este această casă urâtă, care acum este și mai urâtă, dar e o casă foarte, foarte, foarte veche, care a fost al lui Marcu Ovreiu, dar care a fost și al lui Barbu Catargiu. Barbu Catargiu, știți că a fost unul dintre șefii mari Partidului Conservator,
șeful care, partidului care se opunea într-un anumit fel reformelor pe care voia să le facă Cuza. Și opoziția era așa de tare încât Cuza și-a dat seama că nu poate să rezolve problemele sele cât timp trăiește Cătălin. Și atunci a ordonat lui Nicolae Bibescu, care era perfect de acord, să răpuște. A fost un asasinat politic care s-a petrecut pe dealul Patriarhiei, în trăsura lui Filipescu, și a fost multă vreme contestată, toate anchetele au fost mușamalizate, dar și anchetele pe care le-a făcut socrul meu și anchetele pe care le-am făcut eu recent, am avut la dispoziție și certificatul sau documentul de autopsie a cadavrului lui Catargiu făcut de doctorul Felix, în care se vede cum glonțul a trecut, în așa fel încât se vede că a fost împușcat chiar în trăsuri. Se făceau luptele politice, erau dure și atunci, chiar poate și mai dure decât astăzi. Dincolo de casa Catargiu, care se vede în fund, există această clădire foarte frumoasă. E o clădire tipică a marii boierimi românești. E o casă ceziană. Eu am apucat-o la sediu al legației germane. Aici a fost legația germană în timpul războiului și aici au fost doi mari ambasadori, Fabricius, care a gestionat abdicarea regelui Carol și venirea guvernului legionar și perioada aceea dificilă a rebeliunii legionare, și Killinger, care a gestionat toată perioada intrării noastre în război, a controlat, a terorizat, în fond, populația românească. Singurul care a avut curaj să-l atace a fost Arghezi. Eu eram copil, adolescent, dar a scris un articol înspăimântător de vulgar și de grosolan împotriva lui, care... Evident că a fost retras imediat, dar totuși ziarul a circulat. Toată lumea și-l rupea din mână. Killinger a intervenit să-l aresteze, să-l trimită în Germania. Antonescu a făcut așa fel încât l-a condamnat la un domiciliu obligatoriu într-o mănăstire și a dispărut. Killinger l-a surprins evenimentele de la 23 august, a surprins că era cu secretarul lui la Săftica. A venit în București și s-a împușcat. N-avea soluție, fiindcă ori rămânea și luau rușii și îl împușcau ei, ori dacă nu rămânea, îl luau aliații, pentru că el făcuse parte din cele mai dure elemente ale Partidului Național Socialist. I-am cunoscut și pe amândoi și i-am în tinerețea mea. După aceea, vis-a-vis această foarte frumoasă casă pe care toată lumea o știe, în casa Uniunii Scriitorilor, dar e o casă făcută de Monteoru, de aici, de aproape. Monteoru e la doi pași. Monteoru avea două fete, Virginia și Elena, și una dintre ele a vrut cu orice preț să fie, să devie, să intre în rândul boierilor și a meritat-o cu Lăscăruș Catargiu, care era fata lui Lăscăruș Catargiu, dar nu a celui cu bulevardul altă. Și eu am apucat această casă în care stăteau acești doi Lăscăruși și cu socialiști făceau petreceri, făceau baluri, era o casă, până când au venit comuniștii și atunci Lăscăruși, care era foarte prieten cu Mihai Sadoveanu, au aranjat și au donat casa unei structuri, se numea Arlus pe vremea aceea, care o asociație pentru legăturile cu Uniunea Sovietică, ceva în genul ăsta. Aici ajungem la o intersecție, eu n-am găsit o fotografie, o intersecție care era foarte frumoasă și care a fost total mutilată. Aveți sus Casa Romanet, Calea Victoriei și intrarea în Calea Grimiței. Uitați-vă ce șir de case frumoase boierești erau la intrarea în Calea Grimiței din Calea Victoriei. Toate au dispărut și au fost înlocuite cu un bloc mizerabil. Iar în față vedeți două, trei case care nu mai există. Era una din intersecțiile, și aici este Palatul Știrbei, era una din intersecțiile frumoase ale Căii Victoriei. Această intersecție s-a transformat în ce vedeți aici. Lucrurile acestea oribile, singurul lucru frumos este statuia aceasta. Da. E o poveste legată de lucrurile. Aici era o casă în care locuia și a trăit o persoană foarte criticată, Maria Obrenovici.
Maria Obrenović era fata lui Constantin Cătarceu, care știți că era unul dintre cei mai înverșunați anti-unioniști, și a ales Mărădica Balș, care și ea, de neamul Balș, fioroși anti-unioniști, dar ea, după ce a fost măritată cu Obrenović, care era în Serbia, fiul ei a devenit regele Serbiei, a venit la București și s-a încurcat cu Alexandru Cuza. Vedeți? Anti-unioniști și cu unioniști. Și a trăit cu anul cu Alexandru Cuza aproape toată domnia lui. A avut chiar doi copii cu ei. Era o persoană, cel puțin ce îmi spunea bunica mea, inteligentă, cultivată, frumoasă, spirituală. Sigur că n-au divorțat. Copiii i-a adoptat, Fatizan Cuza, să știe. Dar copiii au avut un sfârșit tragic și unul și altul. Și după detronarea lui Cuza, ea a plecat din țară și a devenit doamnă de onoare la împărăteasa Augusta a Germaniei și la 42 de ani s-a omorât. Făcuse un cancer și n-a rezistat. E o persoană interesantă, care este foarte criticată, dar care totuși pe undeva n-a fost chiar așa cum se spune. Știți că la 11 februarie, când a abdicat Cuza, Cuza era cu ea. Pe o stradă laterală asta, fără nici în spatele casei ei, era casa aceasta Remița Biciclistă. O dau nu pentru povestea Remiței, înseamnă că este una din casele, într-adevăr, remarcabile, în stil eclectic pe care l-au adoptat elitele bucureștene, nu chiar pe care a viitoare, dar imediat alături, și o casă frumoasă cu cariatide, care s-a păstrat într-o formă foarte, foarte elegantă, dincolo de ambasada Franței. Și care a aparținut unui personaj cu totul remarcabil, Mița Biciclista. Biata Mița Biciclista numai a fost o persoană relativ serioasă, care a avut un singur cusur, a fost foarte modernă. Pentru epoca ei, a îndrăznit să meargă pe bicicletă. Pe vremea aceea, femeile nu mergeau cu bicicletă, oamenii mergeau foarte mult cu bicicletă. Unchiul tatălui meu mergea cu bicicleta de la București până la Paris. Uite-vă ce efort era. Deci se mergea mult cu bicicleta. Ei, ea a fost prima femeie. A fost criticată. A fost prima femeie care a pus costum de baie. A fost criticată. Și a avut și ghinionul să-i facă curte un ziarist destul de rău de gură, Rametti, și pentru că l-a refuzat, ea a scris articolul ăla, Mița Biciclistă. Dar era Maria Mihăilescu, una dintre persoanele liniștite, elegante, amuzante și care a trăit toată viața ei cu Ștefan Menović. Nu cu Nicolae Minović. Până a murit Minović, vorba s-a măritat cu un general și când era la sărăcie, îl trimitea pe general, îl îmbrăca în haine vechi să cerșească și cu banii respectivi se ducea și mânca la tenepăla. O persoană amuzantă. Vedeți că București are multe lucruri amuzante. Aici e Palatul Știrbei. Palatul Știrbei a fost început de domnitor cu arhitectul Saint-Jean, da, aici este, a mai fost completat, după ce i s-a adăugat turnul acesta și este una din clădirile remarcabile de pe Calea Victoriei. Un etaj. Nu se făceau clădiri mari în București, întâi că nu corespundea viziunii estetice și al doilea, nu uitați, București a fost oraș de cutremure și este oraș de cutremure. Dar este una din clădirile frumoase. Dar să știți că această clădire era mult mai elegantă când eram eu copil, era clădirea în spate, era în fața această curte splendidă și aceste corp de gardă și făceau un fel de complex în acesta princiar. Carol al doilea însă, care îl detesta pe Barbu Știrbei, că Barbu Știrbei, care știți că era un personaj destul de important la curtea reginii Maria și a regelui Ferena, dar mai ales al lui Regina Maria, a fost printre cei care au contribuit foarte mult la expulzarea lui. Și când a venit în țară, ca să-l pedepsească, practic a spus să lărgim Calea Victoriei, dar l-a lărgit decât aici. Și a tăiat exact toată curtea aceasta. O să vedeți că Calea Victoriei nu este lărgită decât în zona aceea. A fost o mică pedeapsă pentru asta. În această casă au fost reuniuni foarte interesante la sfârșitul epocii Antonescu, a celor care pregăteau 23 august.
aici s-au făcut foarte multe comploturi. Aici venea Vișoianu, aici era Crețeanu, care era ginele lui, Niculescu Buzeș, care era ginele lui, Barbu Știrbei, și toți se întruneau aici, cu Bocșăl, care a fost primul ginere și care era șeful inteligent serviciului pentru România, și toți mi-au povestit. Dar partea cea mai curioasă este că Iuliu Maneu prezida toate aceste lucruri, dar și mai curios e că se știa. Pentru că în ziua când Crețeanu a plecat conspirativ, secret, la Craiiro, pentru ca să ducă negocierile, ce se va întâmpla dacă România capitulează, s-a pomenit. Mi-a spus Șerban Flondor, care era tot ginerele Știrbei, și am primit un imens buchet de flori, succes din partea lui Mihai Antonescu. Deci să știa. Acum ajungem într-o parte, nu trecut peste cealaltă, lucru că nu e mult de spus, o parte a Căii Victoriei care a avut cele mai radicale modificări. Aici e Biserica Albă și aici sunt casele care existau atunci între Biserica Albă și Atene Palas. Acesta era tipul de case. Nu clădirile moderne care sunt acum. E, uitați ce elegante sunt, ce pariziene sunt. În locul blocurilor la rece, blocul ăla de la numărul 100, unde acum a fost făcut de o societate de asigurare, sigur că ne-a impresionat pe toți că pusese un ceas din ala digital, era primul ceas digital care l-am văzut și eu în viață. Dar așa era un șir de case până la Atene Palas, de negustori. Printre acești negustori era și unul Jaburov, care aducea covoarele din Orient și ca să le vândă ca orion, covoare vechi, le punea pe trotuarul Căii Victoriei, unde toată lumea circula peste ele, le uza și păi le vindea, uite, confort de colecție. Aici, casa aceasta din colț, din dreapta, acolo este locul unde casa mea s-a făcut Atene Palas. Dar ia uitați în partea stângă, unde Hotel București, și aici unde ajunge Știrbei, vodă ce șir de case frumoase. Una mai frumoasă decât cealaltă, care toate au dispărut. Șir de case frumoase, hotele mari, Hotel Highlife, Hotel Imperial, ia să le vedeți pe dumneavoastră, cred că am aici. Am aici o viziune, Atene Palasul la numărul 1, grădina Ateneului și șirul de case care blochează. Aici e ultima clădire, de aici e Palatul Regal, vechiul Palatul Regal. Hotelul Imperial, strada imperială, Hotel Highlife, între ele strada Admodei, și după aceea o clădire, care eu am apucat-o în plină eflorescență, era hotelul splendid al lui Stănescu. Iată Hotelul Imperial. E o clădire frumoasă. Vedeți cum arăta Calea Victoriei? Eu am nostalgia acestei epoci. Uitați, Hotelul Highlife, ce frumos. Și uitați, hotelul Splendid, care mi-l aduc aminte foarte bine. El a căzut în urma bombardamentelor făcute de către germani la 24 august, după armistițiu. Mai târziu, după acest hotel, s-a făcut Hotelul Splendid Palace și în spate clădirea mică. E bine, această clădire mică era interesantă, fiindcă la baza ei era confeteria Nestor. Aici e deja în epoca comunistă, îi zice Cofetăria Republica, dar îi zicea Cofetăria Nestor. Toată tinerețea mea am mers acolo. Eu am locuit 2 ani de zile la Atene Palas cât eram student și aveam micul dejun acolo. Nu era o cofetărie obișnuită, era cu un etaj așa, dar era un cenaclu la care se adunau toți intelectualii vremi. Pavu Cioculescu, tot grupul ăsta lor, și era o plăcere să stai acolo. Era proprietarul, era unul Cocărâscu, care a murit între timp, urmă, i-a fost confiscată, a fost Cofetăria Republica și după aceea a dispărut la cutremur. Este una din clădirile care au dispărut, din păcate. Iată Atene Palasul cum arăta? Atene Palasul nu arăta cum arăta acum. Iată ce frumoasă clădire! Este una din clădirile frumoase pe care le-a făcut Bardou, pe casa lui Niculescu, și care este într-un stil marilor palaturi de la sfârșitul secolului al XIX. Era palat la Constantinopol, cu care erau frate gemeni, și marile palaturi. Toate balcoanele astea erau cu mozaicuri, cu culori.
Era o splendoare. Și vedeți tramvaiul pe Calea Victoriei. Nu mergea mai sus, venea în fața episcopiei și mergea. Uitați strada, trăsurile cu cai, mașinile cum erau atunci, taximetrele, asta era Bucureștiul. Și obiceiul acela acestor umbrare, care păzeau pe pietonii când mergeau pe terasă, în căldurile alea mari, și puteau în felul ăsta, sub aceste umbrele, să uite la vitrine, care erau o încântare. Câtă holul. Actualmente holul e păstrat, dar peretele din fund nu mai există și se continuă cu restul hotelului, dar se închide aici. Aici era un bar unde e sala acum Regina Maria și în dreapta era restaurantul. Iar medalionul ăsta l-au mutat după aceea în restaurant. E câtă cum arăta restaurantul. Îl preluase Capșa. Nu era numai un restaurant de lux, era un restaurant în care se întâlneau mari personalități. Iar în timpul războiului era o zonă foarte ciudată. S-a scris și o carte despre acest restaurant. Toate serviciile mari de spionaj se întâlneau aici. Toate se întâlneau aici. Armata germană, armata italiană, mâncam aici, îi vedeam. Și directorul Institutului Sălțiață este venit aici să scrie un roman despre zona petrolieră, dar noi știm că vine din partea serviciilor italiene. Și așa mai departe. A fost un centru în care a fost o viață de o intensitate extraordinară, mai ales în timpul războiului, de care eu am cunoscut. Iată cum arătau ascensoare. Duceți-vă acum, zi, sunt ascensoare moderne. Erau ascensoare cu fer forjat, toate erau din lemn de acaju, erau manetele, erau de bronz, rălcitorul și totul era cu niște lifboi îmbrăcați, cu uniformă roșie, aurie. Era foarte frumos și elegant. Iată și camerele cu paturile de alamă, cum se purtau pe vremea aceea. Au dispărut. Le-am mai regăsit păstrate în hotelul Pera Palace de la Constantinopol. Covoarele erau de pluș și pereții erau cu niște tapete. Era un hotel foarte elegant, dar de modă veche. Iată Ateneu. Nu insist asupra Ateneului, grădina era foarte mare și erau vreo 15 statui făcute de sculptorii mari, care toate au dispărut. Iar în interior era fresca Ateneului, făcută de Costin Petrescu, dar v-am adăugat aici ceea ce exista atunci, care nu mai există acum. La extremitatea freștii era regele Carol al II-lea și cu regele Mihai, atunci mare voivod de Alba Iulia, pe care legionarii au scos-o. Și știți că fresca trebuia distrusă. Aici Gheorghiu deja a avut o idee, a acoperit-o. Un fel de catifea roșie, care după aceea Ceaușescu a dat-o jos și a reapărut fresca, dar bineînțeles că partea aceasta terminală, care lumea a uitat despre ea, nu mai există. În spate, acum există această construcție hibridă din dreapta jos, unde este Uniunea Arhitecților Români, dar era o casă splendidă făcută de Grigore Păușescu. Grigore Păușescu a fost șeful Partidului Conservator la un moment dat, un om foarte bogat, și a făcut această clădire mare, unde după aceea a fost ambasada Austro-Ungariei. De aceea strada care e în față, care se numea înainte strada Vămii, s-a numit după aceea strada Vienei și acum se cheamă strada Demetru Dobrescu, după primarul care... Ea a fost distrusă la bombardan, a fost distrusă în timpul evenimentelor din decembrie 1989 și ceea ce a mai rămas, partea din fund este o fundație, unde e Eugen Simion, și partea de aici este această clădire hibridă. Dar e interesant încă în stil renascentist. Casă făcută de marea burghezie românească de la începutul secolului al XX-lea. Păi nu era frumos București? Pardon. Și aici ajungem la zona care a fost cel mai mult schimbată și modificată. În tinerețea mea, în adolescența mea, aceasta era zona cea mai frumoasă a Căii Victoriei. Era centrul Bucureștiului. Deci, Palatul Regal vechi, hotelul Atene Palace în fund, Calea Victoriei și în fața Palatului Regal, fundațiile regale la mijloc, flancate de două clădiri, una în dreapta și una în stânga, gemene, care erau superbe, făcute de frații, de Gotărou, cred că de Gotărou fiu, amândouă, și care fărâneau o piațetă care a dispărut. Carol al II-lea a eliminat cele două clădiri laterale
ca să deschidă piața Palatului și rău a făcut pentru că erau o splendoare. Iată vechiul palat regal, care când eram eu copil nu mai era funcțional, fiindcă fusese ars parțial de un incendiu și familia regală se mutase o parte la palatul de pe Chiselet și o parte dincolo la Cotroceni. Dar uitați, era frumos palatul, stați să vi-l arăt aici, aici se vede și mai bine. În fund e vechea casă a goleștilor, care au donat-o când a venit domnitorul Carol I, au donat-o și a fost palat domnesc. Și pe urmă Carol I a luat pe bătrânul Cotru și a făcut restul palatului regal, care nu l-ați văzut, eu l-am mai apucat, înainte de palatul făcut de Carol al II-lea și cu Nenciulescu, arhitectul Nenciulescu, dar era un palat vechi, tip franțuzesc, cum îl vedeți aici, și cu un interior somptuos. Deci, ăsta e în interiorul palatului, cum arăta. Deci, în secolul al IX, sfârșitul secolului al IX, începutul secolului al XX-lea, aveam un palat pe dimensiunile unei țări mici, cum eram noi atunci. Uitați din nou piața palatului, cu cele două clădiri, de o parte și de alta, a fundațiilor care se găsește la mijloc. E să știți că era ca piața Vendôme de la Paris, puțin cel mai mică. Eu o regret foarte mult. Iată prima clădire, această clădire a fost făcută pe un loc al Slătineanu, unde au fost după aceea o mulțime de mici magazine, dar această clădire este care o regret așa de mult. Și unde, la baza ei, iată, a fost clădită pe locurile unei case ale Manolache și Olimpia, la Hovare. Olimpia la Hovare era soră cu bunica mea. Și asta e o casă boierească veche și cu o fațadă făcută de gotăroj. Și cum era obiceiul pe vremea aceea, boierii stăteau sus, aveau curtea și pe latura aveau închireu și un mic magazin. N-am apucat casa aceasta. Nu, a fost dermată și s-a făcut clădirea care v-am arătat-o. Iată ce frumoasă era. Și unde la un moment dat a fost jockey clubul și după aceea, cât am fost eu sus la etaj, era automobil clubul, iar jos era o serie de magazine, iar în colț, înspre Atenei Palat, era una în cafenelele oamenilor de afaceri, se chema Corso. Corso fusese făcută de un oarecare Finkelstein, îmi spunea bunicul meu, care a adus un specialist de la Viena și a făcut o cafenea de tip vienes. Vedeți, București a avut cafenele de multă vreme, dar o cafenele de tip turcesc. Cafenelele de tip turcesc erau dincolo de Dâmbovița, special pe unde este Bibescu, strada Bibescu Vod, acolo unde era drumul Beylicului, calea Beylicului, care mergea până la Constantinopol și unde erau turci. Primele cafenele de tip european le-au făcut Ipsilante și mai există una chiar în spatele hanului Manuc. Acum e destul de dermată, dar mi-a promis opresul că o reface. Cafenele de tip vieneză. Asta era o cafenea tipic vieneză. Și în care însă veneau în special oameni de afaceri. Iată clădirea fundațiilor regale, strada de Metodombesc și clădirea pereche în partea cealaltă. Uitați ce frumos era ansamblul acesta, jos cu magazine mari. Acolo jos erau niște magazine, era un magazin Kodak, era un magazin de mobile, era un magazin de automobile și era un magazin de pielărie. O să râdeți de mine de ce de pielărie. Era de pielărie de lux, Beckman se cheamă. De acolo ne cumpăra cizmele pentru călărie și șeile pentru călărie. Ce rămâne în amintirea? No, e câte magazin. Și pe urmă Carol a pus această statuie cu Carol I, făcut de către Mestrovici. Statuie care a fost luată și topită de către Doncea, când era primar al Bucureștiului. A venit chiar la tatăl meu să-i spui, știți că am făcut o afacere grozavă, am topit statuile și voi fructifica bronzul. Deci, uite, o mentalitate. Asta a fost. În continuare, iarăși era o clădire foarte... Aici e Palatul Regal vechi și în continuare vedeți o cala foarte frumoasă. Era Hotelul Metropol. Eu l-am apucat. Deci era clădirea aceasta, aceasta splendidă, în tip eclectic, franțuzesc,
faceți un efort și imaginați-vă acest lucru și în continuare era hotelul Metropol, cred că la mai... O să vi-l arăt eu acum. Vis-a-vis, nu se vedea Biserica Crețulescu. Era închisă. Era închisă de acest han. Hanul Crețulescu. Vedeți ce frumos era construit cu turnul acesta central și jos o serie de magazine splendide. Nu mai există. Acolo este un spațiu liber, este biserica aici și dincolo sunt clădirile acelea, galeriile Crețulescu, unde este Humanitas. Aceeași clădire, vedeți? Și să continua cu o altă clădire care ajungea până la Teatrul Național. Extrem de frumos ornată, cu balconaje, cu cariatide și prin care trecea pasajul roman și cu magazine. Imaginați-vă drumul acesta, aici Biserica Crețulescu și acum aici este blocul acela unde este magazinul Muzica, care e un bloc anodin, ce nu știu, fără niciun fel de hal. Ce frumos era! Vis-a-vis, la capăt era această clădire, nu mai există acum, a fost făcut blocul Adriatica, care a fost un bloc frumos, nu așa? Cu... Dar era clădirea vechea Casa Torok, după vremea lui Ipsilante, în care, pe urmă, Fialkovski și-a făcut una din cofetăriile mari. Și aici, acolo, Teatrul Național. Aici e strada Câmpineanu, care coboară. Deci, Calea Victoriei din Epeiți, vedeți casa. În această casă, Fialkovski, fiindcă suntem aici, la Ploiești, a avut Caragiale, berăria lui Gambrinus. N-a durat mult, fiindcă știți că el nu era om de afaceri și chema și tot era pe chilterele lui. De aici a avut Gambrinus. Nu Gambrinusul care l-am apucat eu, care era pe Bulevardul Elisabeta, lângă în Hotel Cismigiu. Era acest Gambrinus, care a fost unul din locurile care au o importanță în istoria culturii și a literaturii române, că a fost un adevărat cenaclu acolo. Peste drum, Galeria Crețulescu în stânga, peste drum, în continuare cu clădirea aceea, perechea în Corso, unde pe vremea aceea era Casa Crețean, se găsea acest frumos hotel, hotelul Metropol, făcut de către cei doi Gotoru, tată și fiu. Eu mi-aduc aminte clădirea. Acum acolo e blocul, un bloc Romarta, eu zic. Pe Calea Victoriei, înainte de strada Regală, înainte de strada Câmpineanu, strada Regală. Priviți cum arăta București în anii 30. Vitrine în care găseai toate mărfurile care le găseai la Paris, Viena, Londra, Roma, peste tot. Și cu aceste faimoase umbrare. În locul hotelului Metropol a fost dermat, s-a construit această Banca Națiunii și mai erau patru case. Una, două, trei, patru, până la Hotel Continental. Ultima casă merită să ne oprim asupra ei. Este Casa Vanic. Casa Vanic este o casă foarte veche. Asta de aici. Care a avut diferite destine. Sus a fost un hotel Lazar, nu l-am apucat, și pe urmă sus a fost sediul Partidului Conservator. Aici venea Eminescu, aici venea Caragiale, aici venea Barbu Catargii, după aceea toți șefii Partidului Conservator, aici sus. Iar jos s-a dezvoltat această băcănie, care nu vă spune nimic, Dragomir Niculescu. Dragomir Niculescu făsase meseria în Franța, a venit aici și eu am apucat. Era cea mai celebră băcănie din România. Era un loc la care, pe la, între 11 și 1, găseai toată protivendarea românescă. La o bere, icre negre, stridii, tot ce vroiai și se găsea pe piața franceză, se găsea aici. Dragomir Niculescu a fost un băcan teoretic, a fost o instituție. A fost o instituție. L-am apucat-o. Dar știți că lumea... Noi eram mic la început. După aceea, cu banii pe care i-a câștigat, ia câte cum arăta pe vremea trăsurilor. Dragomir Niculescu. Și cu banii pe care i-a câștigat, a făcut, pe urmă, blocul acesta mare, Dragomir Niculescu jos.
Asta e pe vremea lui Carol al II-lea, a făcut blocul ăsta. În locul caselor acelor frumoase. Hotel Metropol, cele 3-4 case, Casa Vanica, a apărut acest bloc. Asta este revoluția Carol al II-lea urbanisticii, cu instaurarea viziunii bloc. Germane, Jungerști. Și atât Teatrul Național. Teatrul Național, eu l-am apucat. Să știți că una din marele dureri ale mele e dispariția în loc ca Teatrului Național. Toată copilăria mea am trăit în atmosfera acestui Teatru Național. Străbunicul meu a fost direct al Teatrului Național în perioada romantică a Teatrului Național. Era o splendoare. Fusese inițiat de Babu Știrbei, fusese terminat, de Ghica Voda, a fost terminat de Babu Știrbei, toate persoanele mari ale culturii au fost acolo și ăsta, generalul Gerstenberg, ticălosul vinovat. Când am capitulat la 23 august, a promis, am vorbit cu regele Mihai și mi-a spus, e adevărat, mi-a promis că nu va ataca București. Nici n-a ajuns bine că a dat ordine escadrilor de avioane să bombardeze Bucureștiul. Și special zona Palatului Regal. N-au nimerit Palatul Regal, dar au distrus Teatrul Național. Acesta este generalul Gerstenberg, marele vinovat care a distrus centrul Bucureștiului. Vis-a-vis, în perioada fanarilor, era acest hotel mic și alături hotelul Hug. Și treceau carele cu boi, fiindcă pe vremea aceea treceau carele cu boi și sacalele cu apă pe Calea Victoriei, cum îi zicea atunci Budul Magoșai. Dar aici, în această clădire, a fost un magazin al lui Jobin. Și acest Jobin fabrica cilindru. Și de aceea, în limba românească, cilindru se numește Jobin. Din cauza acestui magazin de aici. Aici e hotelul Hug. Hotelul Hug este un hotel care a fost, nu, în hotelele luxoase, și restaurante de lux pe vremea lui Cuza Voda. Și la 11 septembrie, când a fost detronat Cuza Voda, prefect al poliției era Beldiman. Și boierii l-au luat repede, l-au adus, l-au invitat la o masă la Hotel Hug și l-au ținut acolo în așa fel încât toată răscoala, toată lovitura de stat a fost făcută fără ca prefectul poliției să știe ceva, era închis aici și mânca la Hotel Hug, în fund la restaurant. Deci e un hotel cu trecut. Acum este groaznic cum arată. După Hotel Hug, care este aici, era o clădire care mai există și acum, dar cu totul transformată și urmă, că a fost a primului mare bijutier venit din Germania, din Austria, Reș. Reș a făcut aici o bijuterie. După aceea a vândut casa unui aventurier care a transformat într-un hotel și n-a avut altă idee decât să-i zică Hotel English. Și ca să facă mai activ, a făcut un pasaj care mai există și acum, se numește pasajul englez. Dacă în altă mergeți în fața Palatului Telefonilor, o să vedeți că e un pasaj discret acolo, pasajul englez. Pasajul englez era celebru în anii 30, fiindcă acolo era unul din bordelurile cele mai de lux ale Bucureștiului. E o realitate, asta este. Știu că am scăpat și eu odată în el și tata nu, repede m-a scos afară, dar nu mi-a explicat de ce nu e bine să intre aici. Asta e Hotelul Reș. Iată cum a transformat casa lui Reș într-un hotel și pasajul care mai există și astăzi, cu balconașele, unde erau înainte de aceasta. Pe zona aceasta era acest șir de case, în care aveți înainte o sală care se numea Sala Bosel, care a fost o sală de spectacol. A fost una din marile săli de spectacol din perioada fanariotă. N-am apucat-o. După aceea se continua cu Casa Bosel, unde se făceau nunți, se făceau petreceri, și după aceea cu Palatul Ghica. Palatul Ghica, care avea aspectul acesta. Și în care o parte
s-a păstrat până târziu. E bine, acest Palat Ghica e interesant de ce? Pentru că în acest palat și-a făcut reședința Ion Vodă Caragea după ce a ars palatul de la Curtea Veche. Și Ion Vodă Caragea a locuit în acest palat și aici a condus. El este foarte acuzat. Foarte acuzat de tradiția populară. Din cauza fiscalității foarte mari pe care a avut-o, și pentru că a avut ghinionul că la începutul domniului să fie cea mai grozavă epidemie de ciumă. Dar totuși a fost unul dintre fanarioții luminați, căruia îi datorăm două lucruri care nu trebuie uitate. Codul, legiuirea Caragea, care a fost primul cod important făcut, și Colegiul Sfântul Sava. Colegiul Sfântul Sava a făcut la 1817 de boierii români, pe care stră bunicul meu, a fost făcut cu mare dificultate din cauza că intelectualitatea greacă se opunea. E bine, acest fanariot a înțeles și a permis fondarea acestei prime universități în limba română. Iar fata lui, care a trăit tot în această casă, a fost cea care a creat cam unde e Palatul Știrbei, în zona aceea, se numea atunci Fântâna Roșie, a creat acolo primul teatru românesc cu structură mai occidentală. Deci a fost oameni de cultură. Nu am o foarte mare simpatie pentru ei, că păstăr bunicul meu l-au exilat, dar au fost oameni de cultură și trebuie să recunoaștem lucrul ăsta. Și mai făcuse ceva. Palatul i-a făcuse un fel de prelungire, așa, un fel de canal de trecere care trecea până la biserica dintr-o zi care e în spate. Ca să nu mai coboare în stradă, să treacă prin stradă și intra direct din palat în cavasul bisericii. După un timp, pe locul clădirii unde se găsea magazinul lui Joben, un neamț, Broft, a făcut un hotel. A fost un prim hotel european. Vis-a-vis de Teatrul Național. Foarte interesant, pentru că a durat destul de multă vreme și în acest hotel a fost și a locuit în 1870, cât a fost prizonier Osman Pasha, după capitularea de la Plevna. Să știți că Osman Pasha a capitulat la Plevna, dar a fost considerat ca unul dintre cei mai străluciți generali, chiar și Alexandru al II, Carol I, l-a respectat, l-a pus în hotelul acesta. Alexandru al II l-a primit cu toate onorurile și i-a dat spada înapoi. Când s-a întors la Constantinopol, a fost primit în triumf pentru că se luptase eroic. Și tot în acest hotel a locuit și vărul lui Napoleon al III-lea, Joseph Bonaparte. Deci un hotel prin care au trecut persoane europene. Da. Sala Borsel în stânga, în spate, în locul vechii clădiri, s-a făcut clădirea de independență rumen. Și în fund, dacă vă uitați atent, vedeți aici este hotelul Teteleșan, o să vorbim despre el, Sala Borsel, Palatul Ghica, care iese în evidență acolo, și în fund o biserică, este Biserica Sărindar, pe care eu n-am apucat-o. Biserica Sărindar a fost o biserică, o mănăstire făcută de Matei Basarab, închinată unor călugări greci, care toate veniturile le trimiteau la Sfântul Munte, au lăsat-o în părăsire și până la urmă a fost așa de degradată încât a fost dărâmată și s-a făcut cercul militar în locul ei. De independență rumen, iată aici, Sala Borsel și alături clădirea la independență rumen și cu Palatul Ghica. Nu le-am apucat și iată ce frumoasă era la independență rumen. Este unul din sediile importante ale presiei românești în perioada de la sfârșitul secolului al XIX. Aici lucra Emanuel Lahovari. Și aici a scris acel faimos articol pentru care a fost provocat în duel de Nicu Filipescu, un duel tragic care s-a petrecut în, azi zice, Piața Națiunilor Unite, pe vremea mea zicea Piața Senatului, cam unde
era teatrul Regina Maria sau teatrul de operete, lângă Biserica Sfântul Spiridon Vechi. Era o sală de tir acolo, acolo s-a duelat și l-a omorât. Nicu Filipescu l-a omorât, de-aia era la Bet Noir, cum s-a spus la noi, în casa Filipescu. N-avea ce căuta, pentru că la Hovari era văr primar cu, cu bunica mea. Dar a fost un asasinat aproape voit, pentru că el s-a antrenat. La Hovari era stângaș, s-a antrenat cu un stângaș și în loc să-l împungă ușor, l-a împung și până mai a băgat sabia până când l-a omorât. A fost condamnat, dar pe vremea aceea se respecta regulile duelului și Carol I l-a exonerat și a putut să-și continue activitatea politică mai departe, fiind unul dintre personajele importante ale Partidului Conservator și era mora francofilă, nu cea germanofilă. Mai târziu, în locul hotelului Brov s-a ridicat Hotelul Continental, pe care l-a ridicat familia Menachem Elias, cei cu Spitalul Elias, care este și acum. Uitați, hotelul este una din hotelurile frumoase, făcut de către un neamț, stilul ăsta germanic, și care ne face cinste că e Victoria actuale. Este un hotel respectabil, un hotel, intrați în el, uitați-vă pe din afară ce frumos este. Alături este vechiul Hotel Hug, în care era jos Riegler și-a făcut cofetăria. George Riegler era frate cu bunicul meu, despre mama, dar el, ei erau patru frate, trei au învățat carte și au ajuns toți profesori universitari, dar săraci, el n-a vrut să învețe carte, s-a făcut cofetar și a fost milionar. Asta pentru a vedea orientările societatea. Era o cofetărie, iarăși, între cele interesante, foarte mulți studenți, foarte mulți intelectuali. Și când ne duceam acolo să păstra camera unde se zice că a fost sequestrat Berbiman în timpul Revoluției, în timpul detronării lui Cuza. Și alături este vechiul hotel, vechea casă Reș, care arată încă aici, în perioada asta, destul de bine, dar mai târziu o să vedeți acum în ce hal arată. La picioarele Hotelului Continental era acest magazin de delicatese. Eu nu l-am apucat. Și iată cum arăta în copilăria mea, în fața Hotelul Continental, Hotelul Hug devenit Casa Riegler, Casa Reș devenită Hotel Inglaterra, jos pasajul englez și pasajul imobiliar, făcut de Smărândescu, care e una din clădirile frumoase. Astăzi există, dar fără etajul de sus, pentru că a căzut la cutremur. Dar uitați-vă la ce, unde există pasajul Victoria, pasajul și restul din independență urmează. Aici, la colț, era unul din magazinele cele mai interesante de muzică. Jean Feder îl chema. Și unde se găseau. Nu numai instrumente muzicale, piane, violoncele, trompete, tot ce vrei, partituri de muzică și unde și cumpărai biletele pentru opera. Și după aceea exista un șir de case care nu mai există și care masca teatrul Odeon de astăzi. Asta e. Iată același colț, imobiliară, aici e Teatrul Național, aici e Calea Victoriei și aici la colț este locul unde se găsește acum Palatul Telefonilor, de unde era o casă pe Teteleșan, aceea unde e săgeata. Acolo e Palatul Telefonilor actualmente. Casa o Teteleșană era boierilor o Teteleșeni. Era o casă, îmi spuneți când mă opresc, că eu am luat-o cam mult. Când vreți, îmi spuneți. Casa Oteteleșanu era o casă boierească de mare prestigiu pentru baluri, dineuri, dejunuri, ca și casa Suțu, ca și casa Trubețcoi. Adică era un loc unde protipendada românească, asociat Marea Boierime, se adună. După aceea a devenit terasa Oteteleșanu, care eu am apucat-o, înainte de clădirea Palatului Telefonilor, care era o terasă în care, iarăși, pe vremuri cânta un violonist vest care venise aici, după aceea aici a cântat Leonard, a cântat Maximilian și aici venea Coșbuc și toată gruparea asta a lor și stăteau la taclale pe Calea Victoriei, la casa Oteteleșanu.
Iată și interiorul. Și iată ultimii otetelășeni. Conu Iancu Oteteleșanu era un om petrecăreț. Plecatea petrecăreț, însurat cu prima lui nevastă, cu Safta. Și pe urmă s-a amorezat de Elena Oteteleșanu. Și Safta a acceptat, s-a însurat cu Elena Oteteleșanu, dar nu s-a despărțit de Safta. Și atunci toți trei locuiau împreună. Era... Și toată lumea așa, la Oteteleșeni, însemna la Conu Iancu, cu Elena și cu Safta lui. Iată, interiorul o petrecere, petrecere, care au fost descrise de către un personaj al căi Victorie, putem să spunem, Claymore. Claymore era Mișu Văcăresc, cum era profesor, care scria la jurnalele astea de modă, în limba franceză, e adevărat, și descria toate recepțiile, toate petrecerile, dar nu descria numai evenimentele, descria toaletele persoanelor respective. Și avea un talent și o prolixitate verbală și o formă de a inventa culori extraordinară. Este o literatură care merită să fie citită. A publicat-o Dinu Săraru în clipa la un moment dat, dar există volumul respectiv și este o formă de literatură de, hai să spunem, mondenă, care nu s-a mai repetat. Iată, pe Elena Oteteleșanu, Adolf Cantanchizen, pe care l-am cunoscut, și Barbu Slătinean. Dincolo de casa Slătineanu era acest hotel care nu mai există. Era un hotel Oteteleșanu, după aceea l-a luat un italian a cărui nume îmi scapă acum și care i-a zis Hotel Frascati. Și când eram eu copil, era acest Hotel Frascati. Vezi, parizian. În locul acestui Hotel Frascati, iată, Hotel Frascati. Acum, vă rog să vă uitați la această fotografie. Întâi că ne arată, în fund, aici în stânga, Hotel du Louvre, Hotelul Capitol de astăzi, în dreapta capsa, aici locuințele care sunt în locul unui bloc oribil, care nu mai sunt, dar ce vreau să vedeți? Lumea după stradă. E un fenomen psihosocial pe care nu mi l-am explicat. În toată adolescența mea, în toată copilăria mea, segmentul ăsta dintre Calea Victoriei și dintre intersecția cu Bulevardul Elisabeta era culminat. Nu e manifestație. Doamnelor, așa era zi de zi, de la ora 10 dimineața până la ora 8-9 seara. Așa era. Și mașini, bară în bară, dar pe mijloc, carosabil, erau și trăsuri printre ele, aici nu se văd, mașini de lux. De aia s-a făcut sens unic, e singura stradă care avea sens unic în București. Dar uitați-vă la acest aspect care e specific București. Nu am văzut în nicio țară de lume mase de oameni care se plimbau. Antonescu chiar făcuse sens unic pentru pietoni. Mergeai pe trotuarul de-n dreapta. Dacă veneai în jos, mergeai pe partea aia, tâmpenile, dați. Și erau prăvăliile, lumea se uita în prăvălii, intra în cafenele, se ducea Dragoș Niculescu. În fine, era o viață pe stradă care a dispărut după război. În timpul războiului încă mai era așa. Sigur că seara nu, pentru că erau luminile stinse. Merită să vă reflectați asupra acestui fenomen unic în perioada aceea. În locul Hotel Frascati a apărut această clădire care are meritul că aici a fost Teatrul Cărăbuș. V-am dat trei fotografii că ăștia mi-au venit în minte. Tănase, Elena Bormaz și Zizi Sherman. Da, a fost o instituție acest lucru. A fost teatru de varieté care a supraviețuit. Aici se vede hotelul Capitol, Casa Capșa, și vedeți în spatele Casei Capșa un grup de case care nu mai există. Acest grup de case mascau teatru de comedie. Teatru de comedie a fost făcut de către Grigore Cerchez, dar la comanda familiei Lahovari. Lahovariștii au cumpărat Palatul Ghica și toată zona aceea, le-au dărâmat și au construit acest teatru, care era un teatru de familie. Noi mergeam acolo, aveam loja noastră,
Bărbat, era teatru de familie. Și acolo a fost un teatru unde au jucat mari, mari actori. Eu acum, când am făcut acest fotomontaj, mi-am adus aminte de televizie. Uitați ce frumoasă era Dina Cocea, care a fost una din actrițele noastre și mari, și frumoasă, și inteligentă. Tanții Cocea. Și Eugenia Popovici, care îmi plăcea mie pe vremea aceea. Știți cum se schimbă gusturile pe parcurs? Și în continuare era casa, fosta casă Slătineanu, devenită cofetăria Capșa, ei au mai adăugat turnulețul ăsta, sus sunt vreo 10 camere de hotel, dar partea importantă era jos, cofetăria Capșa, care era o adevărată instituție. Eu mi-aduc aminte de ea foarte bine, nu mergeam la restaurant care era aici pe strada Iarchine, ci la cofetărie care se intra pe Calea Victoriei. Și unde era o bombonerie, ce înseamnă pentru un copil să vadă rafturi pline de prăjituri și rafturi pline de borcane de bomboane multicolore. Era extraordinar și era lux mare. Aici era, asta e o reclamă lor, tortul lor și faimoanță de prăjituri Joffre, care le-au inventat când a venit mareșalul Joffre în vizită, fiindcă la Capșa veneau toate personalitățile mari și franțiozii au fost acolo. Joffre a fost acolo, toate personalitățile mari ale lumii au venit acolo. Iar cine în colț în stânga sus? E directorul care era al cap și pe vremea copilăriei mele. Era un domn Cnape foarte interesant, care conducea cu mână de fier, dar pe noi ne amuza altceva. Adică se despărțise de nevastă sa și se căsătorise cu fata nevestului. Pentru noi era o chestie ca copii foarte complicată, cu care avea un copil cu care noi ne jucam. Dar pentru noi era o chestie complicată. Iată cum erau. Totul era de argint masiv. Nu mai au acum, mai au ceva, au găsit ceva și au pus într-o vedere. Și asta era cutia de bomboane de la Capșa. Aici se vede puțin tutite. Nu puteai să faci cadou. Un cadou simandicos de bomboane decât cutiile de la Capșa. Și cutiile de la Capșa, astea erau. Le inventase Gregoar Capșa, că de-aia zice Maison Gregoar Capșa, cu stema Bucureștiului, stema României, era furnizorul Curții Regale și așa mai departe, albă și cu desenul ăsta auriu. Asta mi-a rămas în minte toată copilăria mea. Ar fi multe de... Asta e o placă comemorativă. Și în prelungire erau aceste trei case, care nu mai sunt, unde e blocul ăla oribil, unde e acum banca. Era o primă casă, casa aceasta, care o vedeți aici, ale Brus, care era și elegantă și cu niște cariate de frumoase și mi-aduc aminte, jos era o farmacie. După aceea era casa Popovici, unde era sediul Partidului Național Liberal. Aici era sediul Partidului Național Liberal. Aici venea, au fost Ionel Brătianu, după aceea Vintilă Brătianu, după aceea Ion Duca, după aceea Dinu Brătianu. Și după aceea era o casă greceană, o primă casă greceană, neinteresantă. A doua casă greceană e dincolo de Bulevardul Elisabeta, aceea mică care o vedeți aici. A doua casă greceană. Această casă greceană, urâtă așa cum este ea, așa m-a apucat-o, acum nu mai există, e interesantă fiindcă aici a locuit Carol Pop de Țatmari, care a fost nu numai un mare pictor, un gravor, dar a fost și primul mare fotograf al Bucureștiului. Am dat aici firma lui de fotograf. A făcut fotografii remarcabile și mai exista Turnul Colț, el a făcut fotografia de Bucureștiului din Turnul Colț, în care se pot vedea, încă identifica case care nu mai există. Și Biserica Sărindară de vis-a-vis, eu n-am apucat-o, e o acoarelă de Satmari, e cum era, deci era o biserică mare și locul căreia s-a făcut acest de mai marulul, această clădire mare a teatrului, a cercului militar, vezi, cercul militar, Hotel Capitol și esplanada asta. Când erai o copil, pe esplanada asta, la timp de, cred că vreo 15 ani la șir, zi de zi era un bătrân cu părul alt și cu o lunetă. Și dădeai bani și cu luneta aia te plimbai și te uitai pe ferestrele caselor, iar seara pe stele și pe lună. Prima lunetă la care m-am uitat eu a fost asta. Dar să știți că a durat mult, până pe vremea lui Antonescu a durat. Asta așa ca
Și aici faimosul Hotel Boulevard, făcut de Orăscu, care e și acum. Și care se păstrează în forma lui. E un hotel cu trecut. Cu trecut. Și care păstrează din parfumul ăsta și l-au reconstituit acum foarte bine. Pe noi și pe sora mea și pe mine nu ne atrăgea hotelul, ne atrăgea altceva. E că jos aici, pe colțul Căii Victoriei, era cea mai mare librărie a Bucureștiului. Oamenii au uitat de librăria Alcalai. Librăria Alcalai. Librăria Alcalai era o familie de evrei de la Craiova, foarte bogați, și care au făcut o librărie, de o librărie de prestigiu, așa cum e Cărtărești acum. Dar era papetărie, pentru noi elevii era foarte important hârtii, cumpăram și tăblițe pe vremea asta, mai desenam, mai scria cu tăblițe, cu burete, cu apă și așa mai departe, cărți, și a făcut o editură. Și a făcut o editură, mai ales editura asta, ieftină, Biblioteca pentru Toți, în care, sub formele acestea banale și ieftine, a publicat toată marea literatură românească și europeană. Este un merit care trebuiește să-i acordăm. I-am spus, acum, Patriarhul a luat clădirea Nifon și i-am spus, domnule, Părinte Patriarh Pizadei, a fost o librărie mare, face și dumneavoastră o librărie acolo. A fost o tradiție această librărie, vis-a-vis de casa Pop Satmari, era această librărie extraordinară. Și în spate era casa aceasta care a dispărut. Eu am apucat-o. Este o casă care aparține pe Șerban Vodă, Cantacuzino, deci secolul al XVII-lea. Dar pe vremea mea aici era ambasada imperială a Rusiei. Fiți atenți, imperială a Rusiei, 1928-29. Căzuse de mult regimul imperial. Însă la București era, rămăsese ultimul ambasador al Rusiei imperiale, îl chema Poclevski Coziel. Un rus amuzant, venea și la noi în casă, era prieten cu bunicul meu și ca toți rușii să pupau pe gură. Așa era obicei. Și avea niște blânuri, era foarte bogat, avusese mine foarte multe în Caucaz și transferase o foarte mare parte din avere în băncile din vest, așa că a trăit bine. Dădea petreceri mari. Era un spațiu extrem de interesant care a trebuit să-l cedeze în 35 sau 36 când Carol al II-lea și cu Niculescu au făcut, și cu Titulescu au făcut acel tratat de reluare a legăturilor diplomatice cu Rusia sovietică și atunci noul ambasador a preluat casa, a vândut-o și s-a făcut blocul ăsta roșu de colț cu strada Biserica Sfântă, strada Domnița Anastasia, care pe vremea a stârnit entuziasm. Da, s-a distrus o casă splendidă cu o grădină foarte frumoasă. Și am să vă mai spun o mică povestioară și dacă vreți vă mai spun mai departe, da, legată de această casă și de familia mea. Pe vremea ocupației ruse, trecuse ocupația rusă, erau domnitorii pământeni și țarul rus numise aici un ambasador foarte dur, baronul Rückmann. Baronul Rückmann era sever, mergea până acolo încât a refuzat să dea mâna lui Bibescu Vodă, pentru motive politice, ce era o măgărie pe vremea aceea, și teroriza, în special pentru articolul adițional, care trebuia confirmat și trebuia Și boierii români s-au venit, ce să facem, cum scăpăm noi de asta? Asta s-a amorezat, de fata lui Costache Bălățean, frate cu străbunicul meu. Fata era însămăritată cu Grigoveanu. Și acolo o poveste. Boierii ruși cu mitropolită au comportat. Hai să o divorțăm și să o mărităm cu Rückmann. După ce o forțați taică să se mărite cu Grigoveanu, spun de mai. Mimi, tu nu te măriți cu Grigoveanu, te măriți cu averea lui Grigoveanu pentru copiii tăi. Ei, acum au divorțat și au măritat-o cu Rückmann. Și a devenit baronul Rückmann. Și în clipa aceea Rückmann s-a schimbat complet. Și devenise fiul român, proteja românii până a luat Alexandru al II-lea. Alexandru al II-lea nu i-a convenit și l-a mutat ambasador la Constantinopol. Deci, asta s-a petrecut aici, în această casă. Vă spun mai departe pentru că are legătură cu casa aceasta. Alături
este prefectura poliției, dar eu am apucat-o așa cum e jos în tâng, jos aici. Și înainte fusese casa lui Meitane. Era o casă. Meitane era un grec venit în timpul fanariotilor și asta era vechea casă. După aceea s-a transformat în prefectura poliției, așa cum am cunoscut-o eu. Și unde era, era Nicoleanu, era prefect al poliției, venea și la noi acasă și era foarte drăguț. Și după aceea Carol al II-lea cu Gabriel Marinescu au făcut clădirea alta. Eu găsesc că e mult mai frumoasă clădirea veche decât clădirea aceasta. Aici cercul militar, cu hotelul Capitolului, spune acum, aici este Capșa, aici e hotelul de bulvar cu Alcalai, aici e casa ambasadei rusești, uitați ce grădină splendidă avea în spate. Unde acum sunt niște locuri nenorocite, vedeți casa splendidă. Aici este prefectura poliției capitalei, cum era atunci Palatul Meitane, și aici casa Socec, care era. Și aici casa de depunere. Deci era foarte frumos parsa așa, s-a deteriorat de către cei care au vrut să o modernizeze. Și ajungem la intersecția aceasta, unde e vechiul Palat Socec. Unde există acum magazinul ăsta, știu, unde îi zic galerii la faică, așa m-am obișnuit să-i zic. Clădirea lui Socek era, vezi, iarăși un evreu interesant, Schwarz, l-am cunoscut, avea și cai de curse. Dar făcuse o librărie, dar ca toți librarii aceia, ceea ce are și Liceanu, aveau și preocupări culturale. Și făcuse o editură, făcea o editură, ținea și ședințe culturale, adică erau oameni cultivați care făceau pe librare ca să câștige viață. Până anii 30, chiar în anul 1930, clădirea a fost dărâmată și a fost înlocuită cu această clădire care cunoașteți, e magazinul care se găsește și acum, într-un stil art nouveau, extraordinar de frumos și de simplu. A fost un eveniment care nici nu puteți să vă închipuiți ce mare a fost, pentru că mi-aduc aminte, vedeți, sunt 70, 82 de ani de atunci. Era primul magazin universal mare, în care găseai tot, de la obiecte de toaletă, până la haine, cărți, jucării, până noi ne interesa jucăriile, nu? Și a fost un eveniment foarte mare. Plus că făcuseră o publicitate, făcuse un contract cu Galerie Lafayette la Paris ca să ia numele de Galerie Lafayette, tot București era plin de afișe, pe care a ferată plin de afișe, în lungul căi ferate, era plin de afișe. A fost unul din evenimentele comerciale mari. Ceea ce vedeți în stânga este Hotelul de France care a dispărut la cutremur în 1977, știți că a căzut și s-a făcut clădirea aceasta, Bank Post acum, care e o clădire modernă, interesantă, dar care nu se potrivea cu vechiul Paris. Și ceea ce vedeți aici este Hotel Dacia, care avea un turn înainte, acum nu mai are, și care iarăși, iată, Hotel de France. A fost unor cantacuzini, după aceea, pe o casă veche al unei doamne Maria Damaris, care a rămas în literatura noastră sunt numele Dărmăroaia. Și are un cartier și în București și noi. Dar asta este, era un hotel frumos și cu o cofetărie frumoasă și cu un bar interesant de mergeau în special oamenii băncilor, pentru că băncile sunt aici, în apropiere. Vis-a-vis era Hanul Zlătar, care a fost dermat și a rămas Biserica Zlătar, care o știți. Aici vreau să vă arăt. În fund se vede, jos în fund acolo, este casa lui Pop de Satmari. Partea cealaltă este librăria Alcalai. Și asta este fundația pe Palatul Nifon. Dar vedeți cum era și cum este acum. Făcut de Gotoru. Era mult mai interesant jos, pentru că era forma aceea acceptată de strada pariziană, cu umbrare pentru trecător, cu vitrine frumoase, și stărsura cu cai. Acum este în forma aceasta, în fine, și-au recuperat-o după lungi procese și nu știu ce are să facă în ea. În continuare, este iarăși o casă foarte frumoasă. Noi treci vis-a-vis de Prefectura Poliției Capitale. Uitați-vă la ea ce frumoasă e, unde a fost o bancă la un moment dat. Nu, un minister al domeniilor. Acum nu știu ce mai este cu ea. În continuare, uitați ce case sunt. E blocul Rosenthal.
ăsta mare, pe care l-au făcut Rosenthal și care a adus acolo, așa s-a întâmplat în anii 41-42, și-au adus Rosenthal, vitrina lui și produsele lui. Acum Rosenthal era evreu și avusese o fabrică de porțelanuri în Germania celebră, care a început cu o scrumieră. A reușit să facă o scrumieră, a vândut-o de porțelan și în asta și-a făcut averea. Când a venit Adolf Hitler, a luat, a naționalizat fabricile, dar le-a rămas numele de Rosenthal. Și era un loc foarte interesant. Lumea spunea că era și un centru de spionaj, nu știu. Și alături, iarăși, sunt niște case foarte frumoase, care s-au păstrat, nu sunt foarte bine îngrijite, și prin ele trece faimosul pasaj Miragros și Maca. Duceți-vă că merită să le vedeți, au fost reconstituite, aceasta jos este intrarea de pe strada Caradas spre Banca Națională și cealaltă este spre Calea Victoriei. E o clădire care merită să fie văzută pentru că exprimă opulența, bunul gust al marii burgheziei, și nu e vorba de boierime, a marii burghezii românești la sfârșitul secolului al XIX-lea. Merită să-l vedeți. Și în continuare, Palatul Dacia, unde a lucrat și Eminescu, de-aia are o placă comemorativă. Dar intrați, nu pe Calea Victoriei, intrați pe strada, aici e Biserica Zătar, și intrați în curte și vedeți interiorul, care este un interior ca într-o casă italiană, un patio frumos, cu o fântână, cu o statuie. Nici nu bănuiți acest lucru pe Calea Victoriei. Duceți-vă că este un lucru remarcabil. Casa de depunere, o știți, nu mai insistăm asupra ei. Casa, banca, trec repede peste Banca Națională și vreau să vă arăt această casă care în continuare a Băncii Naționale, care a fost casa lui Enechiță Văcărescu. Enechiță Văcărescu a avut aici o casă și după aceea aici a fost un loc al cum să le spunem noi, un fel de reprezentant al turcilor în statele noastre în perioada fanariotă. Iar în timpul Revoluției de la 1821, aici a fost celebrul Bimbașa. El aici își făcuse cartierul general, aici a fost prins, aici a fost omorât. După aceea casa a fost vândută unui inginer Prager. Nici o legătură cu Prager, bărbatul lui... Așa îmi scap acum numele. Această casă Prager, care o vedeți sus, a transformat-o după aceea în primul mare magazin de blănării. E la capătul străzii franceze, pentru că în fiecare zi în fața ei. O vedeți casa, o să o recunoaște, casa asta. E bine, aceea a fost prima blănărie făcută de către Prager și după aceea și primul magazin de automobile. Vis-a-vis, intrarea în strada franceză era această clădire care acum nu mai există și înlocuită cu acest calcan. Face parte din înfrumusețările Căii Victoriei. Încă s-a spus că lărgește Calea Victoriei. Lărgindu-o, a dispărut însă această clădire frumoasă și s-a ajuns la sfârșitul Căii Victoriei și cu asta terminăm, care se termină cu o clădire foarte frumoasă în dreapta de Smărândescu, cu glorietă sus, făcută pentru o societate de asigurări, și cu această oribilă clădire comunistă în stânga, care strică toată intrarea în Calea Victoriei. Cam asta am vrut să vă spun. Am făcut o plimbare, trecând repede, să vedeți cât de frumoasă a fost care. Astăzi a fost un regal pentru noi. Să vă dea Dumnezeu sănătate. Sper să mai reveniți la Urlați și la Ploiești. Și cred că și dumneavoastră, cei prezenți astăzi aici, sunteți de acord cu mine. Să-i mulțumim domnului academician. Vreau să vă spun că sunt alături de noi astăzi doamna directora a Institutului de Antropologie a Academiei Române, doamna director a Muzeului de Științele Naturii din Ploiești. Sunt de asemenea alături colegi de la Muzeul din Pitești, doamna Stancu, de la Muzeul din Bran, domnul Narcis Ion. Poate că, știu eu, dacă eram un pic mai formală, ar fi trebuit să încep cu
și să-l salut și să-l felicit pe domnul primar, domnul Machițescu, care este primarul orașului Urlaț și care, uitați, astăzi, deși campania electorală s-a terminat și a făcut timp să fie alături de noi, să vă asculte. De asemenea, în mod deosebit, salut prezența domnului profesor Ioan Opriș, care este, de fapt, prietenul nostru și care se simte bine alături de noi și astăzi a ținut să ne fie aproape. Frații Avramescu, de aici, de peste deal, de la Sângeru, sunt alături de noi, profesori, învățători, educatori, intelectuali ai orașului Urlaț. Au răspuns invitației colegei mele, Gabriela Nicolau, care s-a ocupat de această dimineață și, nu în ultimul rând, mulțumesc colegilor mei de la Ploiești, de la muzeele, celelalte secții ale Muzeului de Istorie, că au ținut să fie alături de noi astăzi. În mod special doresc să-i mulțumesc doctorului Narcis Ioan, directorul Muzeului Național Bran, care de cele mai multe ori mă sprijină, face drumul mai ușor către aceste personalități ale noastre. Datorită dumnealui, astăzi am putut să ajung și să-l avem ca invitat pe domnul academician.